au venit mai multe ce mă atacă. Bă, deci sunt așa de obraznice, îi mai rău cu căprioarele astea decât cu maimuțele. Opa, am pierdut biscuitele. Dacă ai mâncat naftalină cu aromă de pui, ăsta e bolul de udon, care e de fapt un ligian de udon. În subteran, e cu totul o altă lume, în sensul că sunt construite foarte multe. Thank you! Bună dimineața din Nara! Ne-am hotărât să facem o excursie de o zi din Osaka, în Nara, pentru a vedea parcul căprioarelor. Căprioarele în religia shintoistă sunt considerate mesageri ai zeilor, de-aia ele sunt lăsate să umble pe aici așa libere și văd că au venit mai multe ce mă atacă. Bă, deci sunt așa de obraznice, îi mai rău cu căprioarele astea decât cu maimuțele. Hai că și tu, uite. Și un pachetel din ăsta de biscuiți din ăștia, cred că sunt făcuți din orez sau ceva, costă 200 de ieni, adică 6 lei. Și parcă văd că toți banii o să ne lăsăm aici, în Nara, pe căprioare. S-au învățat să se aplece așa pentru a primi biscuiți. Da. Câți biscuiți ai mâncat? Ia, uite ce grăsuțe sunt. În sălbăticii nu le vezi așa grăsuțe ca aici. Sincer, arată mai bine decât mă așteptam, pentru că am văzut niște videouri la alți vloggeri români și sincer arătau ca niște viței, așa erau de grase. Deci, vai, asta are ceva probleme cu un ochi. Săraca. Trebuie să-i dau cu cracker. Mi-e frică. Hai, dă din cap. Bă, am apucat să hrănesc pe una singură numai. E mai rău decât cu maimuțele. Dar tu știi că trebuie să ai grijă cu buzunarele, ci umblă la buzunare. Vai, o să fie mai rău ca la păcănelele japoneze. O să dăm toți banii pe biscuiți aici. Îs grăsuțe unele. Eu am văzut și mai grase. Poftim. Îs grăsuțe și împuțite. Îs obraznice. Hai să mai mergem. Hai să mai mergem, că astea aici sunt cerșetoare rău. Visiting Nara, deer's gone wrong.
așa, pe aici, Pe rechineală. Căprineală. Băi, obrăznicăturilor. Uite, de asta te împunge. Băi. Hai că îmi vor telefonul. Căprioarelor! Ia! Opa! Am pierdut biscuitele! Tu ești zoo, știi? Da, clar! Uite și acolo ce fac. Sunt un pic... te-o mușca și te-o umplu de bale. Fericire! Nu știam că o să fie... Sunt un pic agresive. Ia, uite. Vezi că se înclină. Mai e Ia din ghiozdan de la mine și dă-i. Astea sunt femele, astea mai mici. E un puiuț, încă nu știe. Da, toată lumea e la rechineală, toți vor ceva bun. Știu că îi de unde. E dimineață și probabil de aia sunt încă înfometați, că pe parcursul zilei, din ce am văzut, cam săturau ei de mâncare. Din ce am văzut la alții. Erau deja plictisiți, erau giftuiți, nu mai voiau nimica. Dar momentan sunt flămânzi. Na, parcul ăsta, Nara, din ce văd, e un parc zoo, numai că oamenii sunt partea zoo din el. Și căprioarele fac ce vor ele. Cum trebuie să fie interesant, că pe lângă turiști care îi enervează pe japonezi și le tulbură liniștea, au și căprioarele astea, care sunt la fel de rele. Hai să vedem pe asta mică. Faza e că celelalte grași aia primesc toți biscuiții și astea mici nu mai primesc nimic, că-s gata deja biscuiții. Trebuie să te înclini. O învăța să se încline ca să primească biscuiți. Hai să vedem dacă se înclină la mine. Hai să vedem. Hai. Nu știu, cred că ele ne-au adresat pe noi. Iubita mică. De fapt e iubitul, că îi cresc cornițe. Ăsta e micuț, e puiuț. Și tu vrei? Uite ce piciorușe subțiri au. Căpriorii. Da. Pufoasă. Ia ce grăsuță îi. Tu, grăsuța, ce cărnați ies din tine. Lăsând la o parte tărășenile pe care le fac ăștia mici aici, experiența asta, sincer, e de nota 10 până acum cu căprioarele, din tot ce am avut până acum parte. Mai ales că sunt animale sălbatice și să fie așa aproape de tine, fără să mergi neapărat în mediul lor natural. Sunt ele aici, bineînțeles că s-au construit foarte aproape de casa lor și de aia sunt ele în parcul ăsta din Nara. Dar e foarte fain, practic ele sunt libere, umblă libere pe aici, cum umblă urșii la noi prin Brașov. Mai mult de faptul că îți pot rupe un tricou sau să-ți fure ceva din buzunare sau să te muște, nu-ți pot face. Le cumperi biscuiți, stau cu tine cam cât ai biscuiți, cam așa. În rest pleacă la alții. Și nu știu, chiar e o experiență pentru toată lumea să le vezi așa în libertate. Tocmai am trecut pe lângă o mașină cu înghețată și bineînțeles nu m-am putut abține pentru că e înghețată la mașină și zice că e cu Hokkaido Milk. Sper să fie cremoasă, că pare așa ușor granulată textura.
Nu e extrem de cremoasă cum am mâncat până acum, dar sincer e foarte grasă. Are gust de lapte. E foarte bună. E interesant cumva că la început simți că n-ar fi așa fină, dar totuși e densă și grasă. Chiar e bună. În apropierea parcului Nara găsiți și templul Todaiji. Structura templului a ars de vreo 2 ori până în perioada Edo, când a fost reconstruită. De atunci a rămas în întregime așa cum este ea și este inclus în patrimoniul UNESCO. E plin aici de elevi veniți în excursie la templu, plin de turiști și cu toate acestea nu se simte la fel de aglomerat ca și în Kyoto sau Tokyo. E mult mai relaxată atmosfera și chiar și în curtea exterioară a templului găsim căprioarele care stau și se odihnesc. Acum sunt mult mai plictisite, au mâncat destul de bine și par mai împăcate și stau doar să se odihnească, dar e interesant cum stau ele așa într-o zonă unde e gărduțul ăsta așa. Bine, ele pot să treacă, dar stăteau toate așa ca și cum ar fi fost puse să stea acolo. Dale. Vai. Auzi că sunteți niște scumpe. Niște scumpe sunteți. Niște scumpe până îmi rupeți cămașa. Tocmai ne-am întâlnit cu un grup de școlari care ne-au făcut un mic interviu, un mic chestionar și am primit la final cadou 2 origami. Par a fi steluțe din alea shuriken, cum au ninja. Cel puțin asta cred eu, acum nu știu exact ce îs. Dar sunt foarte drăguțe. Ah, da, exact, ca la shuriken. Sunt foarte drăguțe. Ce frumos! Da, chiar a fost drăguț. Vezi berea lui Domnul și steluțele lui Shuriken, astea se fac. Și omleta de azi noapte. Sunt adevăratele aminte. Mai sunt mai mulți pac aici, da?
S-o și schimba lumina acum, că e trecut de amiază, știi? Am ajuns într-o izakaya în Nara și trebuie să vă spun o chestie. Aici, în Japonia, gările sunt fenomenale. În subteran, e cu totul o altă lume, în sensul că sunt construite foarte multe magazine, foarte multe restaurante, foarte multe baruri. E super de-a drept, adică nu doar că e super curat, e și frumos, e bine aranjat. Și noi ne-am oprit să bem ceva. Eu mi-am luat un cioia cu apă minerală și avem și câteva snack-uri aici. Asta este limbă de porc și ca șunca la noi. Avem aici ceva piept de pui pe grătar. Cam greu la mine cu bețișoarele. Vedem cum e. Arată foarte ciudat ăsta, că e așa gri. Deci că e ceva pește uitat în cărbune. Dacă ai mâncat naftalină cu aromă de pui, e mult de ciudat. E ciudat pentru că nu e rău, dar chiar îți amintește de ceva așa mai naftalinos. Simt ca și cum ți-ar intrat tot mirosul ăla în gură de naftalină. E super ciudat, probabil de la cărbunele ăsta. Iar Sergiu și-a luat în sake, care e foarte bun. Aici la izakaya asta au niște oferte foarte bune de mâncare, de sake, mă rog, mâncare mult spus, de gustări. Și cele mai bune suveniruri din gări le cumperi. Cele mai frumoase, cele mai diverse. Uite aici, ceaiuri, matcha, dulciuri, chestii cu căprițe, mochi, aici sunt mochi și aici sunt căpșuni liofilizate în ciocolată. Jucării și magneți. Cât de drăguți sunt magneții ăștia cu căprioare. Biscuiți cu căprițuri. Orice cu căprițuri. Și sunt foarte frumos ambalate ca să fie date cadou. Deci chiar în gară găsești cele mai bune prețuri și cele mai bune suveniruri. Prăjituri. Fursecuri cu căprioare ambalate separat la 870 de ieni. Noodles cu prune murate, cu yuzu și cu ceva frunză care e foarte parfumată și am mâncat și noi desert. Deci nu mai pot cu magazinele lor, sunt atât de drăguțe, sunt superbe de-a dreptul. Da, 110 a fost asta. După cum spuneam, toată zona asta super frumoasă e într-o stație de metrou. Ok. Cum am
ieșit din stație, ne-am dus spre piața care e chiar lângă gara din Nara și am dat peste acest restaurant care este specializat în udon. Ne-a adus iarăși niște castroane care arată mai mult alighene, nu știu dacă vă puteți da seama că este mari, sunt uriași de dreptul. Și tăiței ăștia udon, sunt niște tăiței super, super groși. Așa, am comandat și pui crispy. Da, pui crispy, pui tempura și legume tempura. Eu mi-am luat un meniul zilei, un set meniu. Setul șalac cu legume tempura. Și o să încerc să-i fur câteva legume aici, de la el. Astea sunt legume rase și prăjite. Sunt cele mai bune chestii. Au o aromă foarte delicată. Nu sunt prea sărate. Am gust de morcov, de selină. Sunt dulci, chiar super bune. Și mai are niște bonito ras, așa, foarte subțire. Zici că e ceva condiment din pește. E practic carne de pește uscată. O să continui cu o bucată de pui crispy. Puiul ăsta e incredibil. Numai 500 ceva de ieni. Bineînțeles că m-am fript. Dar e un pui foarte bun. Are gust de soia. Și nu e așa gras. Deși e gras, că e gras de la pielea lui și e așa juicy, e foarte bun. Dar frige foarte tare, asta a fost adus ultimul. Ăsta e bolul de udon, care e de fapt un lian de udon. Mamă, da. Poate frig extrem de tare și tăiței ăștia sunt așa de groși. Dar-s buni. Sincer, cam noi, că noi ne-am obișnuit să-i mâncăm așa, medici de tari. Dar sunt foarte buni. Sau ceva supă de porc. E o supă mai delicată așa la gust. O să iau și o bucățică de carne. Arată ca bacon în care a fost așa, doar puțin opărit. Foarte, foarte bun. Vedem cum e salata asta de la puiul crispy. E ceva ca o rucola cu mult sos de san. Și am mai primit ceva murături aici. Tot așa ceva verdeață. Astea nu sunt nici sărate. Sunt așa un gust așa foarte delicat. Și aici presupun că e ceva, tot ceva murat, poate ghimbir. Nu e ghimbir, dar parcă are gust așa de varză murată. Și aici am un orez simplu cu seaweed pe deasupra. Cu alge. Tot așa, bucăți de alge și din ce văd e susan. Și are și prune. Prune din alea sărate, așa murate. Se simte că e foarte sărată. Foarte, foarte bună mâncarea. Chiar e super bună. Și asta e ce am eu aici, ai meniul zilei. Acum să înțelegeți, eu v-am prezentat toate preparatele așa pe rând. Foarte puțin haotic, că e un pic agitație aici și eu îi prânzul și deja se face coadă la restaurant și așa puțină presiune că nu prea ai timp să filmezi. Dar ele au o logică aparte când se mănâncă. De exemplu, salata asta se mănâncă cu puiul crispy. Nu așa goală. M-am mâncat eu și mi-mi place să mănânc așa. Iar bolul ăsta de udon, deci chiar e incredibil de mare. Singura problemă e că acești tăiței ar trebui să-i sorbi, să se audă cum sorbi. Eu nu sunt obișnuită să fac asta, nu știu, nu prea sunt obișnuită să-i mănânc, e foarte greu și cu bețișoarele. Și când încerc să-i mănânc, îmi sare toată supa pe față. Deci e un pic cam complicat.
Ăsta a fost vlogul nostru și dacă v-a plăcut, vă rugăm să vă abonați la canalul nostru dacă nu ați făcut-o deja, să dați un like, un share și cel mai important ar fi dacă vreți să lăsați și un comentariu cu ce ați vrea voi să vizitați în Nara.